cabana Oaș. Înainte de 89, o cabană frumoasă, perlă a turismului din munții Șurianu, pe malul lacului Oașa, în amonte de Sebeș și înainte de Obârșa lui. Dacă vreți să rămâneți tineri, vă uitați la această cabană unde nu s-a schimbat nimic de 30 de ani de când știu. Lacul Oașa, pe Valea Sebeșului în amonte, în față mănăstirea Oașa, o frumoasă mănăstire, iar lângă fosta cabană pe vânătoarea lui Sănăvean. Pe fundal, vârful Pătru, cel mai mare vârf, 2509 din Muncișuri. În stânga se merge spre Obârșa Novaci, iar în dreapta, spre nord, se merge spre Sebeș Alba.